ce spui despre un program de inițiativă, voluntariat și dezvoltare personală? CAT, catalizator sau contul activ al tinerilor. Uite că anume în acest program te invităm să participi dacă ești un tânăr ambițios și ai visat mereu să-ți implementezi o inițiativă frumoasă pentru tine și pentru alți tineri, pentru semenii tăi și pentru dezvoltarea lor. Să știi că în acest program ai toate posibilitățile să-ți implementezi ideea și cu mare drag te așteptăm să te înregistrezi. Toate acțiunile încep din luna iulie, formarea va urma în luna august, iar implementarea inițiativei posibil chiar a tale urmează a fi în luna septembrie și octombrie. Cu mare drag te așteptăm să aplici la Catalizator, cel mai tare program de inițiative pentru tineri și cu tineri.